care veți afla. La reuniunea asta de la Paris, lucrurile s-au tranșat destul de clar. Dacă vreți, puteți să publica, puteți scrie ceva, nicio problemă. A fost o reuniune a cupolei, cupola fiind formată din triadă, triada fiind formată din biserici. Atenție, vorbesc de biserici, nu de persoane din vârful bisericilor, din anumite loje masonice și din servicii. La întâlnirea asta a fost o discuție destul de grea. Au decis deja de mult ceea ce, de fapt, în seara asta au anunțat că vor face. Au decis desființarea bisericilor autohtone. În seara asta s-au decis, s-au hotărât și toți au acceptat desființarea bisericilor autohtone. Au hotărât condițiile de intrare în viitoarea lor biserică. Evident, se pune problema de chip, se pune problema de injectare asta, nenorocită. Dar lucrul cel mai grav e că au hotărât să-L scoată pe Hristos. Deci au decis. Au decis. Deci biserica, noua biserică, ce se va înființa sub noua conducere mondială, nu se va mai închida în Hristos. Și ei au hotărât. În seara asta au și anunțat decizia lor definitivă și irevocabilă, la care nu se acceptă discuții, păreri contrarii. Puteți publica. A fost întâlnirea asta la Acopole, la Paris. Eu m-am crucit, m-am îngrozit. Vor schimba dogmele, vor reface textele din cărțile biblice, vor fi interzise cărțile vechi, liturghierele vechi, moleftelnicele vechi. Cele din 2016 au spus că au fost soft. Nu i-au mulțumit. I-au certat pentru că au semnat că vor fi loiali lor și modificările pe care le-au făcut în textele din biserici nu i-au mulțumit, pentru că s-adresau și oamenii, spuneau ei, oamenii se închinau tot acelui mincinos, așa îl numesc ei pe Hristos, un mincinos. Au spus că oamenii trebuie să se închine nouă, că noi suntem cei adevărați pe care ne văd oamenii. Deci vor trebui să modifice textele. Acum înțelegeți de ce Necula a ieșit și a spus că injecția asta cu moaștele americanului și toate nenorocirile înăuntru nu schimbă nicio dogmă. E foarte posibil, n-am intrat în posesia la nimic până acum, e foarte posibil ca unele dogme să fie deja schimbate și adaptate. Și atunci Necula să spună că nu schimbă nicio dogmă injectarea asta, când de fapt ei au deja, s-au adaptat, mai bine zis, dogma prin care să accepte pecetea. Deci lucrurile se grăbesc. Lucrurile se grăbesc. La întâlnirea din seara asta au fost dezgustător. Dezgustător, din păcate. Va trebui să ne strângem mai mult în jurul lui Hristos. Asta e. Ei îl fac mincinos. Noi ne strângem în jurul lui. Au spus în seara asta că vor trebui să facă presiuni și să stoarcă, efectiv, să-i stoarcă pe cei care se vor opune. Chiar făcea niște gesturi îngrozitoare. Vor trebui storși. Vor fi foarte puțini, zice. Majoritatea lumii va fi din partea noastră. I-am câștigat, îi avem din partea noastră, majoritatea. Dar cei care se opun trebuie storși. Asta a fost cuvântul.